Știai că emoțiile sunt reacții chimice produse în organism și în creier? Și, practic, emoțiile sunt energie. Și fiecare emoție pe care noi o trăim sau am trăit-o are o frecvență vibrațională. Un gând este energie. Emoțiile din trecut, emoțiile neexprimate din trecut rămân cu noi și ne cauzează probleme, cărora le putem vedea doar efectul. Aceste emoții se numesc emoții captive. Ele se găsesc în corpul nostru sub formă de bile energetice invizibile. Bagajul emoțional este cu noi în orice am face. Și cărăm acest bagaj creat din aceste evenimente petrecute în copilăria noastră, în tinerețile noastre, de exemplu, de pierderea cuiva drag, oppure o despărțire sau oricum un eveniment sau momente dificile și pe lângă asta avem și bagajul emoțional transferat de strămoșii noștri, mama, tata, bunica, bunici, toți ceilalți. Noi nu suntem doar produsul propriei vieți, dar și a strămoșilor noștri. Dacă vă gândiți doar că facem, nu? Sau spunem aceleași chestii pe care le spunea mama sau bunica sau tata și poate tu n-ai vrea sau ești inconștient că le spui sau le faci și totuși le faci, pentru că tu ai acel bagaj emoțional în tine, în fiecare celulă din corpul tău și nici măcar nu conștientizăm asta. Cum ne afectează corpul fizic acest bagaj emoțional, aceste emoții captive, ce înseamnă? Sunt acolo, nu? Noi le-am băgat sub preș, inconștient, fără să vrem, dar ele sunt acolo și ne influențează corpul fizic. Cum? Îmbolnăvindu-ne. Asta facem când nu exprimăm emoțiile. Fiecare durere sau provocare pe care o avem în viețile noastre este provocată de emoții care sunt acumulate, ascunse sub preș și neexprimate. De aceea, de cele mai multe ori, doar înțelegând mecanismul legilor biologice și cauza emoțională, găsim și soluția. Nu știu, ne-am citit că durerile le creăm cu mintea și le rezolvăm cu inima. De aceea, pentru a ne elibera de aceste emoții negative în mod eficient, integrăm în rutina noastră uleiurile esențiale care ne ajută să rămânem sănătoși pe toate planurile, minte, trup și suflet.